La fel cum limbile convenționale au un alfabet, un vocabular, o gramatică și matematica are simboluri, litere algebrice pentru a scrie o ecuație sau pentru a calcula o sumă. Matematica de astăzi este o limbă vorbită în întreaga lume, indiferent de naționalitate sau geografie. Deci, oriunde pe glob, unitatea de măsură standard, cu ajutorul căreia se măsoară lungimea, este notată cu m și se numește metru liniar sau linear. Voi cum îi spuneți? Linear. Linear. N-am învățat gramatica în latină, nu știu corect cum ar fi. Dar cum se aude? Linear. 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 Linie. Linear. Linear. De ce nu linear? Linear. Linear. Metru. Linear. Traiectoria drumului este lineară? De la linia, linear, nu? Atât cuvântul linear, cât și linear există în dicționarul explicativ al limbii române, având același sens, rectiliniu, care este în formă de linie dreaptă. Deși ambii termeni sunt utilizați de vorbitori în egală măsură, lingviștii ne atenționează că linear este varianta literară, iar linear e doar o versiune acceptată. Deci, ne vom exprima corect. Algebra lineară este ramura matematicii care studiază vectorii. Catifeaua este la preț de un metru liniar și nu contează lățimea. Asemenea lucrări au costat cel puțin 1000 de lei pentru un metru liniar de drum. Nu uitați, niciodată nu este prea târziu pentru a învăța.